Salutare, prieteni! Bine ați venit la un nou vlog! Astăzi sunt împreună cu Raul. Salut! O să jucăm Call of Duty. Așa. Este partea întâia. Pe da pe 10v10? Da. Este partea întâia. Dacă vreți partea a doua, să nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu și al lui Raul. Da. Așa, și haideți să începem. Dăm start. Haide. A. Gata. Ei. Haide. Câte rânduri vrei să facem? 2. 2? Că 3 o să ține 20 de minute. A. Am înțeles. Cea mai bună am. Uite-l pe Raul acolo. Uitați-l pe Raul acolo. Dar să iau alta. De ce? Am luat pe asta. Bă, nu. Ce-ai? Ei. Am crossbow. O. Vreau să-l folosesc. Mort! Haide. Nu uitați să dați un like. Și să vă uitați la canalul meu și al lui Raul. Ia. Uitați-l. Mort. Au murit 2 deodată. Haide. Cercetăm toată zona. Uita-l. Ia uite. Mort. Cum de nu muri? Mort. Bă, sunt mai mulți. Mamă. Dă-i. Yes, l-am omorât. Mamă, sunt 2. Haide. Uite. Au. Mamă, 2, băi, am omorât direct. Ia uite. Morți. Uite-l. Mort și ăsta. Bă, dar o să fugi în loc să lupte. Bă, dar pe câți am omorât, bă. Sper să ies locul întâi. Au. Nici Mort. Trebuie să mă ascund aici. Trebuie să mă asigur pe mine. Gata. Bam. Fix aici dau. Stai că vreau. Bam. Uite-l, mă. Mort. Oh. Joc cu crossbow. Oh. Nu mai joc crossbow. Haide. Mort. Ce l-am omorât. M-a speriat. Wow. Tu ești ăsta de aici? Da. Da. Mort. Mă bag aici. Robi, unde ești? Eu? Aici, unde e mașina asta, în centru, aici. Ca să vii să mă acoperi. Vino încoa. Uite aici. Stau Unde? Stai. Mort. Vino și acoperi-mă că dau bombă. Unde ești? Aici, în spatele tău. Aici. Hai că te acoper. Stai aici. Unul mort. Dau asta. Bravo, gata? Nu. Dau asta. Bun, hai. Gata? Dar nu mai am gloanțe la arme. Trebuie Vezi altă tu. armă. Poate ții altă armă. Am rămas. Ai, Oh! nu a rămas. Pe. Mai am și eu un kill, că mai am 2 gloanțe. Mort. Acopere-mă. Sunt aici. Nu știu dacă mă vezi. Nu te văd. Bă, dar mai am 2 gloanțe. Mai am o glonț. Mai am Mort. gloanțe.
Gata, am altă armă. Mort. Unde-și, unde-și? Ah, te-am văzut. Hai, kill-ul tău. Hai că tău. Unde ești? Ce faci? Ce dai? Bravo. Stai că dau de dos. Hai că te acoperi aici. Două kill-uri. Gata? Hai. Haide. Vă rog frumos să rupeți acolo butonul de like, să puneți 5 minute pauză și să rupeți butonul de like. Ma. Uite. Wow. N-am țintă. Mort. Hai, mort. Cap, exact. N-am țintă. Ah. Hai, pe el. Bun. M-a omorât. Bun. Mam. Că iau pe aici. Ma, dar nu mai în gloanț. Câte kill-uri de la drona! Câte kill-uri! Câte kill-uri de la drona! Câte kill-uri de la drona aia! Mamă! Câte kill-uri te la drona? De la două drone, 7 kill-uri. Primul loc. Tu ești pe al doilea loc. Da, dar măcar o sunt pe al treilea loc. Măcar atât. Level 20. Am level 20! Eu am level 23, cred. Da. Sau? Îi dau exit, nu? Da, exit. Îi dau tot Eu start. am level 22. 22. Dar Eu am fac 20. level 23 imediat. Eu i-am dat start. Stai. 2. Gata. Mai jucăm runda asta și se încheie videoclipul. Haide. Mamă. Mi-a dus controlerul peste telefon. E bine. Haide că până acum am ieșit numai în victorie. Numai eu am fost primul loc. Da, dar nu contează. Mai multe kill-uri. Măcar și eu Dar sunt. și tu ai fost al doilea loc. Deci nu sunt pe al treilea loc. Nu. Las că de data asta sper să ies pe al doilea loc. Pe primul loc. Sper. O să încerc cumva să fac ca să nu mai mor, să nu mai nimic. Să încerc să fiu pe primul loc. Vedem. Salut! Unde ești? Salut. Mă auzi? Sunt aici. Nu mă auzi. Haide! Am plecat în spatele tău. Bună! În spatele tău. Ia mă, pe aici. Pe aici. Nu cred că mai iau primul loc. Sau... Nu. Nu știu dacă mai iau primul loc. N-am niciun kill. Nici eu. Sau? Nu, n-am. Gata. Un kill. Uite-l. Uite! Mamă, șacale! Mamă, bă! Mamă! Cât ți-am omorât, bă! Kill-uri. Ia uite! Care am omorât pe ăia. Câte kill-uri ai? Nu știu. Da, multe. M-a dat unul dronă de aia de bombă. Cât ți-am omorât, bă! Haide. Stai mort. Ce? Stai că vreau arma asta. Bun. O să iau pe aici. Uite-l, mă. A, tu A, ești. dar nu e în echipă cu mine. Da, tu erai! Tu erai! Am crezut că era altul. Și eu. Uite-l. Mort. Acoperă-mă un pic, te rog. Stai, nu știu unde ești. Aici. Îți mulți aici. Stai. Mort ăla. Îți mulți aici și nu pot. Da. Hai sus aici pe scări. Gata. Stai. Acoperă-mă, te rog. Sunt aici jos la scări. La scări, Hai please. sus.
Stai. Unde ești? Morți! Ma, mi-a dat unul... Stai că dau drone. Mamă! Să vezi cât iau. Ma! Doar unul. Da, aia. Bam. Și bam. Că-i dau una la? Kill. Haide, nu. Mi s-a scurs timpul. Mort. Sau! Mort. I-am dat cu focul. Eu cred că s-a terminat runda. Mort. Bun. Am dat smoke, dar nu știu unde sunt ăștia. Că nu văd. M-a omorât. Mort. Haide, sper să ies pe locul 1. Sper. Oh. O iau pe aici. Haide, mă. Mai vin ăștia să-i omor și eu. Cu ăsta. Au. Mort. Kill. Bam, uite, cu ăsta-i dau. Bam. Kill. Haide. Cu ăsta, dar unde? Unde și ăștia? Bun. Bam. Kill. Ia, uite, bam, kill. Aici nimeni. Bam. Aici. Mai trebuie 30 de kill-uri pentru final. Haide. Raul, câte like-uri vrei să strângem la episodul ăsta? Maxim 100. Da. Maxim 100? Chiar dacă nu avem 100 de abonați, dar hai. Mort. Cine mă acoperă? Unde ești? Stai că mă sui sus. Te văd, ești aici. Hai, Sunt aici. sus. Acoperă-mă. Hai. Te acopăr. Așa, acoperă-mă acolo. Mamă, ce kill. Tu e, dacă cred. Gata. Kill. Ce m-a speriat. Au! Mamă, ce mort. Bine. Nu luat încolo, uite-l. Mort. Bravo. Cât se Ăla nici nu m-a văzut. Câte kill-uri am luat? Triple kill. Victorie. 100 la 42. Ia să vedem. Cine e pe locul 1? Cine e pe locul 1? Haide. Da, Doamne. Eu. Nu! Tot pe albele. Păi, dar doar eu am avut mai multe kill-uri ca tine, adică am dat mai multe kill-uri. Nu. Nu-i nimic, măcar nu sunt pe locul 3. Da, cam atât au fost și cu videoclipul Da. ăsta. Dacă mai vreți partea a doua, scrieți în comentarii. Da. Și, Așa. Da. O să vă vedem în următorul videoclip. Așa, și să nu uitați să vă abonați la canalul meu și al lui Raul. Da. Așa. Și să nu uitați să rupeți butonul de like. Și cam atât a fost și videoclipul cu ăsta. Da. 100 de like-uri. 100 de like-uri, haideți. Da? Și v-am pupat. Pa, pa. Ciao.